1 iunie 2014, Ziua Copilului, prilej de bucurie pentru cei mici și cei mari, a fost sărbătorită și în acest an de către Holcim Alești. Casa de oaspeți a companiei a găzduit peste 30 de copii cu vârste cuprinse între 3 și 15 ani, care timp de câteva ore au fost provocați să caute comoara copilăriei ascunsă în spațiul de joacă. Împărțiți în echipe, copiii sunt ghidați de o hartă pe care se regăsesc atelierele la care participă. Fiecare atelier de face painting, creație origami, pictură cu acrilice pe pietre, conuri sau hârtie, atelier de ștafete, pentac, experimente științifice distractive, tir cu arcul și câștigi în 30 de secunde au reprezentat probele la care au fost provocați în drumul spre căutarea comorii. În joc s-au strecurat și câțiva copii mai măricei, care i-au susținut pe cei mici. La final, comoara a fost descoperită de toate echipele, care au obținut rezultate remarcabile în cadrul atelierelor, iar Piñata Party a reprezentat deliciul zilei de sărbătoare. Suntem deștepți și vom fi cei mai mari! Bravo! Super! Super! Tigri! Ajutor! 1 iunie nu s-a sfârșit odată cu jocul copiilor. În centrul orașului, Primăria Alești, având ca sponsor principal Holcim România S.A. Ciment Alești, a oferit un spectacol variat spre deliciul sutelor de suflete prezente, copii, părinți și bunici. Tinerele talente de la Clubul Copiilor au urcat pe scenă cu dans modern, breakdance, balet, dansuri populare și alte momente speciale care au cucerit atenția publicului. Seara s-a încheiat cu un concert Antonia și Cerebel. La 1 iunie de ziua voastră, Antonia!